Salut! Astăzi am să vă arăt ceva mai din vremurile noastre. Ce vedeți în față este un aparat de radio. După cum vedeți, nu este chiar un aparat de radio obișnuit, este un pic mai deosebit și după aspectul pe care îl are, dar și ca nivel de funcționalitate, adică unde se folosește. Este un aparat de radio de șantier sau pentru aer liber. Vedeți că are și ceva cauciuc, are chiar și o protecție la șocuri și stropi. După cum vedeți, este produs de Medion, este o firmă germană, nu foarte cunoscută sau mai puțin cunoscută pe piața românească, iar ca model putem să vedem aici modelul, este un MD84815. Vedem aici, cred că și data fabricației, 04-2016. Tot aici mai putem vedea și faptul că poate lucra la priză, la 220 de volți, iar cu un consum de 9W, sau pe bază de baterii, 4 baterii de 1,5 R14. Este un aparat destul de neobișnuit și de interesant, așa că mi-a atras atenția. După cum vedeți, are și pentru transport, se poate transporta. Aici pe lateral avem alimentarea de priză și ceva protecție de cauciuc aici pentru stropi. Pe spate avem două compartimente. Aici se desface și se bagă bateriile. Iar aici, în partea dreaptă, are un auxiliar. Adică putem conecta un smartphone, să ascultăm muzică de pe el sau un player. Are deja și cablu aici. Se poate pune un alt cablu dacă avem nevoie. Are o mufă de intrare jack. Deci putem să-l folosim și ca box externă dacă avem nevoie. Să conectăm un dispozitiv, un player și îl putem băga aici, îl putem închide și să ascultăm muzică de la el. În același timp, fiind și protejat antistropi. Nu știu dacă observați, dar aici are și o garnitură de cauciuc. Și se poate închide, rămâne aici. Aici în față avea o antenă de genul celora de la routerele wireless. Din păcate nu am antena originală, dar merge și fără. Haideți să-l vedem și un pic cum funcționează. Are aici un buton de pornit pe care îl pornim. El pornește automat pe un volum de 5, din maxim de 15. Aici este partea de sursă și are ceva memorii pe partea de radio. Iar ca tuning este digital, vedeți că are afișaj digital. Dacă ținem apăsat pe butonul de tuning, caută automat. Volumul este destul de bun sau destul de tare, chiar și cu un bas destul de impresionant pentru cât este de mic ca aparat. Vedeți că aici pe partea de față are și ceva iară protecție de cauciuc în zona difuzorului. Difuzorului de fapt e un singur difuzor, e și bas și medii și înalte. După cum vă ziceam, are și intrarea auxiliară, l-am conectat acum cu un telefon pentru un test de sunet.
cum vă spuneam, un sunet bun, cu un bas bun și medii și înalte, un sunet mai mult decât decent, aș spune. Pentru a fi desfăcut are nevoie de ceva șurubelniță mai specială, ceea ce nu am în momentul de față și o să trec peste partea de a-l desface, dar știu că l-am desfăcut la un moment dat. Și înăuntru se găsește un difuzor de 5W făcut de E-Stec, ca firmă E-Stec. Și ceva componente electronice destul de banale, cam ce se poate găsi într-un radio obișnuit. Singura chestie care este mai neobișnuită poate este designul, faptul că are și cauciucul ăsta care îl face mai rezistent la șocuri și are și ceva rezistență la stropi. Cum de altfel are ceva garnituri de cauciuc în toate îmbinările sale. Practic un aparat de radio ce poate fi folosit cu succes pe șantier sau în grădină, unde ar mai fi, să zicem, predispus la stropi sau alte incidente de gen. Un design mai neconformist, dar interesant. Mie unul mi-a plăcut. Sper că să vă placă și vouă și dacă ați vizualizat acest clip, vă mulțumesc.